Salutare, eu sunt Dorin și m-am reîntors cu un episod nou din Minecraft. Să începem. Mi-am pregătit direct uneltele ca să nu mai stăm la discuții. O să ne facem o sabie. Și să mergem să căutăm oițe. Nu-i așa? După ele, poate în episodul ăsta o să-mi extind și casa. Poate. Nu sunt sigur. Deci nu mă mai întrebați alte chestii că nu sunt sigur dacă o să-mi extind casa. Purceluși. Să mergem. Să mergem departe, departe de casă. De să știu că m-am dus pe diagonala asta. Asta trebuie să știu neapărat, că altfel nu mai știu să mă întorc acasă, voi. Mergem și ne plimbăm prin lume. Hop, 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 sară maua. Oh, uite oi. Hop. Mari. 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 Astea nu le mai omor. Le las să trăiască. Nu vreau să fiu așa de supărat pe ele. Lasă mai trăiască și ele, adică, păi ce naibii facem noi aici, omorând toate oile, ce naibii? Să mergem spre casă. Da, am uitat să vă spun ceva de episodul anterior. Îmi pare rău, nu mi se auzea prea bine microfonul, dar sper că în episodul acesta mi se aude bine microfonul și nu o să mai avem alte probleme. Și în episodul anterior am uitat să opresc muzica de la Minecraft. Acum am oprit-o. M-am reîntors cu luna. Mami, ești mândră de mine. Să mergem în căsuță, să mergem în căsuță. Așa, luăm 3 lemne. Pac, și ne facem pătuți. Pac, pac. Mă scuzați, vă o să pun puțin pauză. Și m-am reîntors. Am făcut și pătuțul ca să nu mai stăm. Punem pătuțul. O să avem nevoie de un topor, că vreau să-mi extind căsuța. Adică să o extind de tot. Să o fac și eu mai mare. Că practic e prea mică. Și dă-l naibii de acoperiș. Cred că o să-l fac simplu. Nu-i așa? Cel mai bine e să-l faci simplu. Poate în viitor o să-l fac cu model, dar acum nu prea am chef și nici nu am ce îmi trebuie. Și nici nu am dispoziția care îmi trebuie. O să extind în stânga mea și în față, în spate de fapt. La mine cam așa e, nu știu cum e la voi. La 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 la, dai căsuța. Se face noapte. Noroc că avem pătuț. Asta e cel mai bine, că avem pătuț. Și o extindem puțin, și o extindem puțin, și o extindem și în spate puțin. Cred că mi-ajunge. Pentru început, cred că o să-mi ajungă pentru început, cred că o să-mi ajungă, da. Sunt sigur, sunt 100 la... Sunt sigur că o să-mi ajungă. Pot să mă culc. Pot să mă culc! Nu o să mă omoare zombie! Hop! Și facem căsuța, și facem căsuța, și facem căsuța, și facem căsuța. Pac! Încă o pătrățică și merge. Să o facem și noi mai mare, că mă prea înghesuiesc cu toate alea acolo și mă cam enervează, mă calcă pe nervi. Op! Nu mai am lemn. Pac! Bă, de fapt mai am lemn. Pac!
aici e o problemă majoră. E o problemă majoră, foarte majoră. Adică nu o să-mi creeze mie probleme. Așa. Și acum facem acoperișul. Am spus că nu-l fac cu model, că nu am chef. Să stau să-l fac cu model. Îl facem și noi mai simplu. Acum, de început îl facem simplu, dar mai încolo îl facem cu model. Uite așa. Și am făcut și acoperișul. Bun. Am să pun... De fapt n-am să pun. Că am rezolvat problema. Au mai perfect. Trebuie să pun aici. Așa. Și cam atât. Chestul le lăsăm aici. Aici luăm torțele, că cam avem nevoie de ele. Punem una acolo și luminează toată casa. Punem una acolo și luminează toată casa. Doamne! Mă așteptam să pun și eu mai multe, totuși. Că na. Să dăm ăsta de aici. Mi s-au făcut geamurile. Când am pus eu geamuri? Poate că episodul anterior, nu mai știu sigur. Ia uite, bă, unde s-a găsit să fie și pomul ăsta fix în geamul meu aici. Și dacă mă gândesc bine, cred că eu l-am plantat aici. Un pom în fața geamului. Nu e bai. Îl tăiem acum, totuși. Nu am chef să fie pomul ăsta în fața geamului meu. Și tăiem copocelul. Suntem braconieri. N-am. Dar o să caut. Am 3 geamuri. Le păstrăm. Pac, pac, pac. De fapt, de ăsta am nevoie. Și de sabie. Și de ăsta. Și de asta. Și patul să-l mutăm și pe el mai încoa. Să-l punem lângă crafting. Și să mergem la minerit. Mergem la minerit. Mergem la minerit. Cred că am să continui aici unde am săpat. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ia să tăiem noi astea. Hop, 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 hop. Le-am luat pe toate. Săpăm încă așa. Uite așa frumos. Uniform. Săpăm uniform. Păi ce n-ai? Mă, uite-te și tu câte porcării de-astea. Mă enervează la culme, mă enervează dirt. Uite și acolo, e iară dirt. Și nisip. Pam, pam, pam. Dădui de nisip. Am dat de iron. Veselie mare. Cream că e diamant, dar m-am oprit din veselie mare. Ui, am dat de iron. Lângă nisip am dat de iron. Și lângă dirt. Deci, ați mai întâlnit voi așa ceva? Eu nu. Asta e o mină ciudată rău. Bă, no iron. Zic că e destul de mult, totuși. Și la nivelul ăsta. Doamne, ce ciudat. De fapt o să sap în față. De fapt, ba nu, că e seed. Mai bine, nici eu nu știu ce să... Iau torța și săpăm în jos. Cel mai bine e să sapi în jos. Iar se face noapte. Dar nu e bai. Că mere și fără lumină, să știți. Ia uite, eu folosesc ăla de... Doamne, ce am folosesc ăla de... De stone, de fapt. Nu de cobblestone. Sau e de cobblestone? Ei, mi-a picat cremele.
Da, am și fier. Facem un flint and steel. Și am găsit și cărbune. LOL, super LOL. Uite o șmecherie. Mi-a ieșit. Asta merge să-l dai și cu lemnul. Merge, credeam că nu merge să dai cu lemnul. Dacă nu mergea, stricam totul. Dacă nu mergeam, stricam tot. Și minerii prin mină. Mamă, cât cărbune e, bă, băiatule, bă. Dădui de regatul cărbunelor. Aproape s-a stricat târnăcopul, deci nu e bai. Mai avem unul. Sper să nu se strice și ăsta. Minerii, nu mai suntem braconieri, să știe miliția. Și minerim. La. Ia uite, bă, e și pe sus, bă. Ce naibii, bă? Dacă e și pe sus, nu e bai, se sparge. Nu, repede, dar se sparge. Of, doamne, cât cărbune mai găsești în minele astea. Mi-a plăcut mina asta. Și ciudată, și plăcută, da, mai ales ciudată. Ciudată, oameni, am spus, ciudată. Of, doamne. Îmi pare rău dacă se aude zgomote pe fundal. Nu e vina mea, să știți. Nu mă judecați greșit. Să deschidem ușa. Și dacă o deschidem, punem aici 10 cărbuni. Da, 10 cărbuni mere. Și ardem ironul. În chestul ăsta punem și noi ce mai avem. Ia să facem noi în felul următor. Luăm astea. Că le aruncăm. Le aruncăm departe de noi. Adică în apă. Ui! Da, departe s-au dus. Și așteptăm să se prăjească. Sau știți ce să fac acum? Mă duc să... Ia să vedeți voi ce o să fac acum. Ia să vedeți ce fac acum. Stați așa. Stai așa. Stați așa. Stai așa. Iau lopata și mă duc să mă nec. Cred că v-ați prins unde mă duc. Ui! Uite de asta. E bine că găsești de asta. Dar nu mai știu câte se puneau pe pătrățele. 4 sau... Mi se pare că 9. Nu sunt sigur. Am luat și dirt-ul. Bă, da, deștept sunt. Bă, vreau să respir, bă. Nu mai aveam aer. Mă sufocam în apă. Bă, ăla-i Sid. Păi cam atât aici la mal. Nu mă duc să caut mai departe. Nu sunt prost. Nu sunt prost să mă duc să caut mai departe. Ama ne ducem în căsuța. Și ne ducem la crafting. Și nu știu cum se pun astea. Ok, am înțeles că așa, dar cum? Deci, sincer să fiu, nu mai știu cum se pun. Așa? Nici așa. O trebuie să fac poate blocuri? Da, mă, blocuri cred că trebuie să fac neapărat. Și oricum, dacă nu trebuie să fac blocuri, le transform înapoi. Bă, la fix, bă. 9 blocuri, bă. Ia stați că o să pun puțin pauză să văd cum se face cărămida. Mă întorc imediat. Nu am găsit acum cum se face și nici nu am stat să caut, dar atât a fost pentru episodul cel de-al doilea. Eu sunt Dorin și vă spun la revedere! Pa, oameni buni!